Balada unui greier mic de George Topârceanu. Peste dealuri zgribulite, peste țarini zdrențuite, a venit așa deodată toamna cea întunecată. Lungă, slabă și zăludă, botezând natura udă cu-n mănunchi de ciumafai. Când se scutură de ciudă, împrejurul ei departe risipește nevantai, ploi mărunte, frunze moarte, strop de tină, cuturai. Și cum vine de la munte, blestemând și lăcrămând, toți ciulinii de pe vale se pitesc prin văgăuni. Iar măceșii de pe câmpuri o întâmpină în cale cu grăbite plecăciuni. Doar pe coastă, la urcuș, din căsuța lui de humă, a ieșit un greieruș. Negru, mic, muiat în tuș și pe aripi pudrat cu brumă. Cri, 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 toamnă gri! Nu credeam că o să mai vii înainte de Crăciun, că puteam și eu să adun o grăunță cât de mică. Ca să nu cer împrumut la vecina mea furnică, fiindcă nu-mi dă niciodată, și apoi umple lumea toată, că m-am dus și i-am cerut. Dar de-acuș, zise el cu glas sfârșit, ridicând un picioruș, dar de-acuș s-a isprăvit. Cri, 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 toamnă gri, tare-s mic și necăjit.